Ziua 2 din regimul low carb and zero sugar al soțului meu. Azi am gătit acasă doar una din cele două mese, pentru că este Crăciunul și am vizitat familiile. Hai să vă arăt ce am mâncat. Pentru prima masă din zi am gătit ouă cu bacon, adică proteine cu grăsimi. Am spălat și uscat rucola, după care am tăiat castravetele și ardeiul. Castravetele e super ok în dietă, dar ardeiul trebuie în cantități mici. Baconul l-am pus în air fryer, pe salată am pus ulei de măsline, sare și piper. Ouăle le-am gătit în unt ghee, care e stabil la gătit și fără lactoză, și le-am gătit sub capac. Avocado are grăsimi bune și nu ridică glicemia. Și pe avocado am pus zeamă de lămâie și sare. Nouă ne plac ouăle să aibă gălbenușul moale și când apare pelicula aia albă deasupra, opresc focul. Combinația aceasta nu produce spike glicemic și ține foamea sub control multe ore. Pe urmă, am mers în vizite la familii și am mâncat cotlet de porc, cârnați de casă cu murături, iar dincolo, salată de morcov cu țelină, șuncă, telemea și legume. Cam atât pe azi. Ne vedem mâine!